Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft pe seria noastră de roleplay băieți. Și astăzi, după cum puteți vedea, suntem în spate la End Portal. Și astăzi o să intrăm în portal și o să căutăm Elytra, chiar dacă băiatul are. Da. Așa, am avut și noi un migrate. Bă, nebunule. Bă. Am avut și noi un raid, am primit și noi aici un totem de la nebunia aia. Suntem pe modul normal dacă vă întrebați. Cum de am reușit să iau totemul. Așa că da, băieții. Știi ce mi-a trebuit mie? Ce ți-ar trebui? Niște artificii. A. Hai bă să batem niște endermen de ăștia, că ne trebuie ender... Uitați schema. ne trebuie... A, da. Na, mă rog, am uitat. Ne trebuie de-astea, ender pearl-uri să putem intra Da, portalul ăla. cred că unul vine după mine. Episodul ăla cu Villager 3 din Colo trebuia să-l postez înainte de ăsta cu n-am bătut dragonul, dar s-a întâmplat o chestie și l-am pierdut și nu l-am mai găsit și după aia l-am regăsit. Da. Așa că, da, știu. Așa că mă gândesc că nu vă supărați, voi înțelegeți. Da, bun. Uite, hai. Lasă-mă, bro, ce faci, mă. Așa. Oh, nu mi-a mers schema. No, bun, ok, fine, avem, eu am 5 ender pearl-uri, eu zic că putem. Uite, dau în ăsta și apoi mă muți așa, poate, uite. Da, adevărat. Băi, eu zic să mergem în portal. Dar acum să vă în ochii lui. Băi, eu zic să mergem în portal. M-am uitat în gură, dar în fine. Băi, eu zic să mergem în portal, că totuși. Ok, mergem, am puțin, n-am... Băi, frate, efectiv nu găsesc portalul ăla, frate. Pe este în cerul în puii mei. A, e clar. E clar. Da, și nici n-am cu ce să construiesc. Nici n-am cu ce să construiesc, e clar. Dar ce mi-ai dat-o? Unde ești? Aici. O aminez și eu. Cum minezi, mă? Minezi, dai diamantul peste mat. Nu, bro, ai, du-te mă cu diamantul blestemat. Minez aici endstone de-asta să ne putem... Bă, uite, Am înțeles. Deci, bă. Am înțeles. Hai că trebuie să fac iar schemață. Uite, a venit și Andy. Bă, noi suntem în timpul unui episod, te anunț doar ca să știi. Bă, ia de aici, de... Bă. Am deja, nu asta, că e ok. Bă, nu știu câte stepuri. A, e clar. Sunt și eu noob. Stai, bă. Am bun, fă tu. Te hotărăști, bă, mai bine faci tu și eu. Ba da. Mai bine. A, bun, ok, stai că ne-am dus prea sus. Am înțeles. E clar. Așa, sper să nu pic în void. Și... Bun. Ok, deci portalul este aici. Uite, putem lua și niște fructe de astea. Îmi plac și mie să zic fructe de mare. Fructe de mare? Da, așa îmi place mie să le zic. Deci știu că sunt fructe de end, dar... Sau... Chorus fruit. Bă, uite-te puțin la mine. Stai, bă. Da, v-am zis la începutul episodului că el are Elytra, dar... Hai să nu ne lăudăm, ce zici, vrei? Da. Așa ziceam și eu. Bă, dar... Ăsta știu că se mina cu toporul, așa-i? Păi da, cu toporul, cu ce crezi că se minează? Aoleu. Dar putem... Dar nu știu dacă tu știi, dar le poți planta în overworld. What the? De Aha. Oh, de mult. Deci, fii atent, îți trebuie endstone. În primul rând îți trebuie endstone pentru că pe asta crește. Nu știu câte stepuri. Nu-i bă, eu am luat 11 și fii atent. Vezi tu? Blocul ăla de acolo de sus. Da. Aia îi ingredientul principal. Aia e sămânța, ingredientul principal. Stai puțin. Ora, hai să... Bă, dar poți și cu mâna să o minezi. Da, uite, asta, bro. Aia așa. No, minează 11. Ce vrei, mă? Nici m-am uitat la el. Da, el mă atacă. Endermenii ăștia sunt puțin bătuți de cap. Da, și când vreau să-l atac și pleacă țiganul. Ești era dinainte. E clar. Da, bun, câte ai? Puține. Puține, bine, puține, dar câte puține? Că am 2.
3. Bun, total avem 5. Cu ăsta 6. Așa, văd că hai că merge dacă e. 7. Mai am puțin. Așa, am ajuns și ăla să... Oh! Hai că mai. Băi, eu nici nu m-am uitat ca un chinez care trebuie și da. Am Am înțeles. Am înțeles. Am zis odată, am înțeles. Uite aici. Da, dar știi de ce? Fructele astea de mare. Am văzut Enderman-ul ăsta confinat după mine, că eu nu m-am uitat în ochii lui. Am înțeles, l-am și văzut. Ah. Ești tembel că te și bate? Am omorât și eu pe el, dar și pe E puțin stricat de cap. Da, ce trebuie să... Așa. Na, în fine, hai să mergem noi să căutăm Man City. Pentru că mai putem vedea. Bă, câte ai chiar? Eu gen nu mai știu unde e în City-ul. Dar câte ai? Nu ne trebuie același în tine, ne trebuie altul. Câte ai? Câte am? 4. No, dă-mi-le. Ne mai trebuie una și avem exact câte am minat. Așa. Hai că ne mai trebuie Uite una aici, singură. am foarte multe aici. Na bun, Aici, dar foarte una, dacă iei una, ești boss. E cel mai șmecher dacă mai iei una. Și pentru mă duc să caut Da, niște... Bă, Asta. dar fără Enderman-ii ăștia sunt demenți, ca cap. Da, sunt un pic tembeli. Mamă, băieții, deci, bă, nu știu, m-am dus 5 km efectiv. Bă. Ia, hopa! Hopa! Bă! Hopa, l-am găsit aici. Bă, ești nebun? Poți da tupă? Bă, da, poți să-ți dai tâpă. Tâpă, da, zic și eu ca și tine. Uita că eu nu am. Bă, Ah, da, să... da, tâpă. Nici Enderman-ii să vă fie. Bă, uite. Și fii atent. Am găsit și de-astea endrodurile astea care le plac la unii. Bă, vezi că A, chiar și am sunt- uitat de ăștia. Bă, vezi că asta chiar îmi trebuie. Ne trebuie shulker box. Bă, dar de ce dau Enderman-ii ăștia după mine? Nu știu, bro, lasă că și după mine, da. Tembelilor. Hai, bă, că vreau să Nu cobor. demenți, am spus. Bă, da, pe bune, frate. Acum, a, lasă, vezi, taci că e bine. Taci că e bine să mă urce, de fapt. Mamă, acum a scas și, bă, acum a scas și în mimul ăla cu mașina aia care are efectul ăsta. Tinent, nu mai știu cum îi zice. Asta de la șulcăre. Hai, bă, să mă urce odată. Unde sale de șulcăre? Hai că vreau să mă urce. Sau stai de fapt ea? Stai că vreau de fapt șulcăre. Mamă, dar cum fac, zici că mi-e tine. Că au probleme. Sunt zombie ăștia. Da, zici că au probleme cu capul, așa, bă. Trebuie să mor, dacă știi ce spun. Da, te înțeleg. Bun, văd că stai sub pământ aici. Bă, ăsta sub pământ. Da. Ok, hai să vedem. Dacă mai știm să facem parcurs, băieții, că eu, unul, nu mai știu. Nici eu. Am mai făcut de foarte mult parcurs. Am numai să nu fie de ăștia nebuni care să-mi dea așa big surprise și... Da. Sunt. Eu ce-am zis? Eu nu m-am înșelat că n-am zis. Hai măcar să-l bat și pe ăsta. Am înțeles. Am înțeles. Și îmi dă direcționare săgeata aici. Vreau să dea de la direct. Ia, am ajuns la chesturi. Mamă, dar ce... A, Curse of Vanishing, m-a răzgândit. A, Curse of Vanishing, ok. Bă, eu măcar cred că armurile astea să le pun undeva la loc safe. Uite-l, bă. Uite-l, bă, ce nebune. Haideți, mă, dați. Prietenul meu dați și mine nu dați. Ia? Bă! Bă, mi-a adupat ăsta. Bă, dă-mi-l, te rog. Ia-l, te rog. Unde? Ai, dar nu... Fac. Bă, mai A, am. bun. Bă! Am înțeles, am picat. Acum. Sper să nu mai dea. Haideți să facem aici. Bă, de ce ai puțină de strength? 1, 2, te rog, dă-mi aia de... O să ți-o dau mai acolo. Când o să avem 4. Bă, e efectiv a mea. Na, în fine, ți-o las ție. Auzi, zici ceva. Ai blocuri la tine. Am. Dă-mi. Repede. Dar putem ca să așa și apoi... Aolo, dar cred că aici sunt stack. Nu chiar. A, ba da, îs. Eu când am zis că îs... Bă, da, tu de unde ai atâtea endstone? Ai dat tot mi-ai dat din... GIF.
Ioi, da, am făcut iar o glumă. Da, băieții, am făcut din nou o glumă de aia cu give la blocuri, dar de data asta n-am dat miliarde. Și dădea crește părul. Da, n-am dat de data asta chiar foarte, foarte mult. Bă, eu mărit și țin tot timpul în mână. Numai 2 inimi! Bă, e... E serios? Bă, deci am 2 inimi, am picat de la înălțimea asta numai 2 inimi. Am eu și murit. Da, falling, 2 inimi falling. Aoleu, eu nu aveam. Nu, cred că... What, tu, bă! Bă, unde a ajuns șulcărul ăla, efectiv? Poți să-mi dai tupă? Numai puțin, că șulcărul meu e efectiv pe plantele alea, dacă mă înțelegi. Nu am înțeles. E complet... Bă, gata, poți să... Poți să iau un șulcăr, am bun TP. Hai să dau TP la mine. Deja am 2 de aia de șulcăr chills. Așa, mă rog. Mai trebuie să fie pe undeva neapărat. Am mai găsit unul! Bă, am mai găsit unul! Dă-te o tăpă pe... E cu barcă! Bă, dă-te o tăpă. Gata, e cu barcă. O, stai că am apăsat și tab. Bă, poți să-mi dai tăpă? Da. Când am dat enter am apăsat și tab și... Mamă... Sunt cumva 2. Nu sunt 2. Bă, m-am găsit aici unul. S-a mort, tu. Uite aici. Asta. Păi da, sunt 2, bineînțeles, barca totdeauna ai lângă unul de ăsta. Eu credeam că ai găsit 2 bărci, m-am și speriat aici. Nu. M-am speriat aici, ești nebun. Asta nu e... Bă. Eu intru prin geam, deci nu, că eu intru prin geam. Prea târziu. Eu deja ți-am dat-o înainte. Bun, mă dați Eu șulcășil. am nevoie neapărat ca să faci eu. Bun. Bă, am 3 numai. Bă, am numai 3. Păi, cum nu te... Bă, da, mă aștept și pe mine, că practic eu trebuia să iau asta de aici, că tot practic a luat elitra. Nu, dar... Practic, dacă o luăm așa logic. Gen... Bă, da, îți trebuie un de ăsta întreg, nu îți trebuie 2. Bă, mi-mi trebuie o elitra. Practic, ăsta e scopul episodului. Nu, dar faza mea este la astea. La ăsta, în spate. În spate. În spate, stai. La ăsta. Da, am una, pot să-ți dau una, poftim, una. Și acum aș vrea să iau un banner. Ți-am luat-o? Cum adică ți-am luat-o? Păi tot una am, uite. Ok, e clar. E clar. Așa. Da, și bannerul ăsta, vreau să iau și eu bannerul ăsta și numai nu pot. Bă, Bun, am nu prins. îți trebuie, bă. Banner din ăsta. Îți trebuie și partea de jos, îți trebuie și partea de jos. Agenda banner. Ăsta. Bă, cum pot... Știi ce fac? Aia fac eu de asta, ca să-i dai este în siguranță. Ok, poți să faci din asta. Băieți, între timp Bloner face din asta. Da. Uite, văd acolo unde ăla. Bă, cred că poți și să dai gen pauză. Bă, l-am făcut. L-am făcut. Wow. Bă, vezi că vine de aia, Gata, Adevăr, am făcut-o. păi, este bine, nu dacă vine spre mine. Da, vine spre tine, în puii mei. M-a nimerit. E bine. Dar este bine, este bine. Este foarte bine. Am numai să nu fiu eu prost de la ca să cad. Așa, bun. Mă, ce mă Enderman-ul ăsta? Mă, Potion of Heal. Heal 2, mă. Na, Fiți doi. uite elitra. Bă, ce vrei, mă? Aia e litra. Uite, bă! Uite-o! Yes! Ines! Am asta. Bine, mă, băieți, am luat și noi elitra, bă. Aoleu. Ne-au curs să venit și... Ce ești aici, sus de tot? Nu știu, dar știu că băieții, am luat și eu elitra, băieții, pentru prima oară, în sfârșit, am luat elitra, băieții, uitați ce bine arată pe noi elitra. Așa că da, mă, băieții, dacă v-a plăcut acest episod, like și subscribe, ne vedem la următorul episod, salut!